Vezi că-mi place. E ușor și poți să tragi manual. Bă, ce ușor tragi, frate. La lautură, ca mobilul, mâncam așa. Ia. Vrea să le iau bine. Piciorul meu că mi-a plecat de pe pedală. Ești bine? Ce-i puțin? Adam Memi, să spate. Mamă! Ui, coaie! Bă! Bă! Prăștiat! Coaie! Te-a filmat! Bă! L-am filmat un cață și Ai ajuns până jos? Ai ajuns până mai fi și jos? nu, te-a prins doar acolo când te-ai Te-am prins numai că te-ai prăștit. Bă, uite. Mă iau cu ea de curbă, bă. S-a văzut cum a dat chis cu fața și pe era să moară. Pip, pip, pip. Hai. El îi dă o pic. Mamă, ce cap am dat. Bă, dar ceva-i șubere de aici, să mor eu. Ei! Uai, ce ciudat e cu ghidonul ăsta table. Nu mai să mai dau table, cu ai. Eu? Am luat și o casca puțin și dau și eu pe dirtul meu. Eu sunt puțin mai avariat, n-am cum să-i dau așa bine. Să mă cac pe tine, băi! Oh! Bike check. Bike check. Se vinde cauciucul de față. Vai! Ah, stai că bun! Hop, hop. Clean. L-a luat.
Mă piși pe mine. Ief. Da, Aura Farm. Am fii atent, deci avem aici Fresh Build, New Bike Day, da? Hub check, întâi. Hub check, ia, oh, da. Dar nu e rata dreaptă. Nu contează. Gestul Da. contează. Deci avem așa, da? Hai să începem în față. Set de roți, Mavic D-Trax. Asta a cumpărat tot la mine. Sargil, Da, da. Giant. People care s-a găsit. Burktec, hai că Burktec. Ergotec de ăsta de Rai 60. Așa. 70. Frână Magura MT Sport, ODI-uri. Cadru MF Hardy Steel 2, al doilea cadru pe care l-am avut așa. Pedalier de ore, pedale Primo, El Primo. Glans Cult, niște stickere, bandane de mafie, da? Mafia. Șa federal de la BMX, cauciuc Billy Bonkers pe spate, Billy Bonkers pe față, dar trebuie să-mi vină luni. Luni. Butuc Pro 7, pe partea asta e negru, E black. pe Haideți să partea mă asta e opresc. vopsit și e jumate street, jumate așa. Cel mai sigur Avem cadru. aici ăsta petrier Magura cu disc Magura și cam atât. Asta e bike-ul meu. Like. Ia uitați pe ce bike merg, mâncava și gura voastră. Mai greu la deal. Merge. Au. Ați aici, apusul ăsta nebun. Ia. Hai că dau eu așa ceva aici. Safety first, guys. Safety first, trebuie să le punem buckle-ul. Gata. Sunt pregătit să-mi sparg capul. Glumesc, că a fost o glumă, nu vreau să sparg capul. Dai că-i... Oi de... Băi! Mamă, ce era să-mi pice piciorul pe pedală. Hai de... Da, mă. Ăla. Eu uitați că suntem în cava gura voastră. Ne-am adunat. Zici ceva la cameră. Zici ceva la cameră. New bike? Dă-te bă că trec. Municipal, merg pentru suetele, Iară? și mergem acasă. Da, mergem fără bike-uri. Ai făcut și că erai babuin de la. Ia mai fă o dată așa. Sunt bafării. Mi s-a părut că veniți încoa. Au!
Băi, cai! Bă, cum la tine deja ai început să mă atace? Ia Am... Bă. Nu mai dăm? Hai să plecăm, hai să plecăm, hai să plecăm. Dați. Dă-i. Uite că l-am văzut și eu pe unul acum. L-am văzut și eu live pe ăla. Dă-i. Eu am dat și pe ăla acolo. Nu. Fugi, coaie! Bă, da. Puneți acum filmarea, se prind reacția pe... Ia uitați și schema i-a făcut. I-a furat motorul. Rafaele! Bă, și motorul meu, nu doar biciclet. Bă, mâncați, tu ai pizza ăla, mă? Bă, tu ai pizza 150 de kilograme? Da. Unde l-ai mâncat, bă? Am crezut că îmi vrei motorul. M-am uitat eu stânga ca să fac să-i de stânga. Băi, bă, uite-l până de la mutat! Băi, coai. Hai să vedem dacă pot să-i dau cu șaua. Na! Păcat! Eu zic coai. Eu zic coai. Dai! Dă-te! Bă, ai văzut filmarea cu Dunăre? Da! Încercă repede. Nu așa coai, din sus în jos. Toarce-le coai cu sus în jos și tot pânele aici. Ține tot așa. Bă, da, ține drepte. Nu mi-a ieșit. Să ne batem? Să ne batem? Să ne batem? Nu mă atinge. Să ne batem? Deci. S-au dat ăia. Coaie, a venit poliția de la Dublin, coaie, și nici măcar ne-am dat. Serios? Că noi n-am dat nimic. Hai. A, da chiar. Eu n-am nicio filmare. Bă, avem noi și pe tinerei în spatele nostru. Nu știu. În față, cred. Ce? Cam atât a fost cu acest vlog, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un butonul de like. Eu am fost David de RF, el a fost Alex Sut X. O să trec numele lui pe... Apare fix acum, ia. Frumos. Da. Cam atât am avut de zis. Iar noi desigur ne vom auzi data viitoare. Pa, pa!